Miopia, sau în popor denumită vederea scurtă, este un viciu de refracție caracterizat de faptul că duce la scăderea vederii la distanță. Scade performanța vizuală, scade capacitatea de a vedea obiecte situate la distanță. Ochiul miop este un ochi de cele mai multe ori mai lung decât restul ochilor, iar razele venite de la infinit se focalizează în fața retinei. Miopia este o problemă cu care mă confrunt tot mai des în practica de zi cu zi din cabinet, în rândul copiilor, și de aceea m-am gândit că este un subiect de interes pentru o prezentare. Factorii de risc care duc la apariția miopiei se împart în două mari categorii. În primul rând, sunt cei genetici. Copiii care au unul sau doi părinți care suferă de miopie are mult mai mari șanse decât un copil care are părinți fără probleme oftalmologice să dezvolte miopie. Iarăși apare foarte frecvent la copiii care au sau au avut în antecedente probleme oftalmologice, copilașii prematuri care au suferit de retinopatie de prematuritate, copilașii care au sau au avut glaucom congenital, copilașii cu diferite sindroame genetice, sindromul Marfan, sindromul Ehlers-Danlos. Miopia apare mai frecvent la copilașii care suferă de diabet zaharat, mai ales la cei la care acesta este slab controlat. De foarte mare importanță, deoarece ponderea lor a crescut în ultima perioadă, sunt factorii de mediu. Aceștia numără cititul prelungit, utilizarea pentru perioade îndelungate de timp a dispozitivelor digitale, cum sunt telefonul și tableta, expunerea tot mai puțină la mediul extern, aceasta este dată de urbanizare, suntem mai puțin expuși la lumină naturală, copilașii petrec mult mai puțin timp în mediul exterior, dieta iarăși este un factor de mediu incriminat. S-a constatat că o dietă bogată în grăsimi saturate și colesterol a dus la apariția unor lungimi axiale mai mari, deci la o valoare mai mare a miopiei. Ce îl deranjează pe copil? Ce îl aduce la medic? Principalul simptom, și cred că singurul, este vederea scăzută la distanță. Semnele miopiei sunt în principal cele legate de scăderea acuității vizuale. Medicul vede că pacientul său nu vede bine la distanță, numărul de rânduri pe care pacientul poate să le parcurgă la panou fiind tot mai mic decât cel normal. Mai poate sesiza atât medicul cât și aparținătorii faptul că copilașul are tendința de a strânge pleoapele în momentul în care încearcă să vadă ceva clar la distanță, așa numitul mijit al ochilor, fiind și acesta un semn de miopie. De asemenea, copiii au tendința să se apropie mai mult de obiectele pe care doresc să le vadă cu claritate, stau mai aproape de televizor, se apleacă mai tare pe cartea pe care o citesc sau peste caietul în care scriu. Diagnosticul miopiei se poate face doar în cabinetul medicului oftalmolog. Acesta trebuie să parcurgă mai mulți pași pentru a pune acest diagnostic. Măsurarea acuității vizuale, determinarea refractometrică a miopiei manifeste înainte de picături, examinarea polului anterior și al fundului de ochi, foarte importantă în cazul miopiei patologice, pentru că acolo există deja modificări la nivelul structurilor intraoculare. După care urmează tot un pas obligatoriu, instilarea de picături, pentru că este de interes pentru medicul oftalmolog, determinarea dioptriilor după cicloplegie pentru a evita supracorecția pacientului. Se mai aplică o serie de alte măsurători, de exemplu, măsurarea tensiunii intraoculare, examenul motilității oculare, precum și alte determinări, după caz, cum consideră medicul oftalmolog. Miopia, în funcție de valoarea ei, se împarte în două categorii. În primul rând avem miopia simplă, fiziologică, care apare la vârste mai înaintate ale copiilor și de obicei nu are o evoluție galopantă. Mai avem însă și miopia patologică, pe care o diagnosticăm atunci când pacientul are mai mult de 6 dioptrii și de obicei se asociază cu modificări la nivelul structurilor intraoculare care pot periclita vederea pacientului chiar dacă o corectăm cu ochelari. Astfel de modificări pot fi glaucomul, fisurile retiniene, dezlipirea de retină, precum și alte probleme pe care le diagnosticăm în cabinet. De aceea este foarte important să diagnosticăm miopia de la valori cât mai mici, astfel încât să nu apară astfel de modificări la nivelul structurilor intraoculare. În cazul miopiei fiziologice, tratamentul este simplu. Se prescrie corecție optică corespunzătoare, fie că vorbim de ochelari sau, la copiii mai mari,
se poate beneficia și de tratament prin lentile de contact. În cazul miopiei patologice, care de obicei apare la copii cu vârste mai mici și are o tendință la creștere mult mai pronunțată decât miopia fiziologică, se recomandă, în momentul în care se depistează astfel de creștere ale valorilor miopiei, abordarea unor metode de control al creșterii miopiei, cum ar fi ortocheratologia sau lentila de noapte, lentile speciale pentru ochelari care tot așa controlează valorile miopiei, lentile de contact speciale, precum și instilarea de picături, după cum consideră medicul oftalmolog.